Bună copii! Este jucăriș engleză cu voi și uitați-vă ce vom despacheta în acest videoclip! Avem aceste ouă cu, scrie Crystal Grow, adică unul este cu bradul de Crăciun și al doilea avem un foc de nea, un foc de zăpadă, snowflake. Și în al treilea avem, pe, desigur, pe Santa Claus, pe Moș Nicolae. Și, da, ele sunt crystal grow, adică ceva cristale vor crește, se vor transforma. Sunt foarte, foarte curioasă cum se va întâmpla toată șmecheria aceasta. Instrucțiunile și uitați-vă, aici este o stea și ceva un lichid transparent. Wow, cât de interesant! Sunt foarte, foarte curioasă și bucuroasă să fac acest proiect, fiindcă niciodată nu am făcut. Este parcă un fel de hârtie și colorată. Hai să decorăm cu steaua și desigur că vom vedea cum va crește cristale în cristale sau vor crește cristale pe el. Acesta este fulgul, snowflake. Ce drăguț, el este total alb, white color. Foarte drăguț. Și ca decorațiune are doi clopoței, bell. Clopoțel bel. Iar următorul ou este cu Santa Claus. Moș Crăciun aici. Wow, uitați-vă. La mijloc este alb și pe la margini are culoarea roșie. Wow! Ok, iar acum este timpul să le începem a crește, da? Uitați-vă cum trebuie să se facă, trebuie să crească mult, mult mai mari și cu cristale. Și desigur că avem acest lichid, care desigur este și secretul. Așadar, le turnăm lichidul la fiecare. Și desigur și la brăduț, Christmas tree. Și așadar, acum trebuie să așteptăm 5-6 ore până la sfârșit, dar voi arăta toată magia. Așa, pas cu pas. Puneți like la acest videoclip dacă vă place și vouă să faceți așa experimente. Scriți în comentarii dacă ați făcut așa experimente. Aici este doar în 10 minute. Vedeți că se schimbă, adică trage lichidul acela, se absorbe. După cum vedeți, începe a crește, se formează mici cristale. Aici este peste jumătate de oră, doar 30 de minute. Într-o oră, uitați-vă! Cât de drăguț! Foarte super! Uitați-vă ce cristale! Și mai este încă lichid, ce înseamnă că încă va mai crește. Wow, ce drăguț! Ador acest fulguleț, fug de nea, snowflake. Și desigur și Santa este foarte interesant. A început a crește de la margini.
este lichid și aici. A crescut încă puțin. Crește foarte, foarte încet, cresc foarte încet, dar desigur că se vede diferența mare. Uitați-vă acum! Au trecut undeva 2 ore și jumătate și uitați-vă cât de mare au crescut! Foarte super! Bradul arată foarte drăguț și uitați-vă, sunt diferite nuanțe de culoare verde. Lots of green tones. Fulgul de zăpadă are doar o culoare, este doar un alb simplu. Nu are nicio nuanță de altfel. Și deja lichid nu mai este, probabil că deja a crescut la maximum. Dar vom vedea. Wow! Are și roz, și roșu, și chiar și puțin de portocaliu. Sunt diferite nuanțe. Și dacă le atingi, cad cristalele, sunt foarte, foarte fragile, se transformă în așa praf. Deci nu știu de ce le zice crystal glow, fiindcă parcă nici nu e cristal. Și uitați-vă cât de fragile sunt, le miști. Doar puțin și se scutură. Aici eu le-am mai lăsat încă 2 ore și acesta crește, cred că acesta este maximum. Vreau să văd ce se întâmplă cu acestea. Uitați-vă. Foarte drăguț, ador acest tip de proiect, este chiar foarte super. Păcat că nu se țin cristalele, păcat că cad, aș vrea să se țină mai mult, dar chiar și în instrucțiuni scrie că ele cad. Acoperim. Iar acum hai să vedem Moș Crăciun ce va face, dacă se va scutura sau nu. Scoatem decorațiunea. Ta-da-am! Oh, au căzut toate. Da, sunt extrem, extrem de fragile, nici nu le poți atinge, fiindcă se scutură, cad. O să încerc să las acest fulgușor, acest fulg de neam. Foarte atent, îi scot clopoței și vreau să-i pun capacul, încet, încet. Să văd cât timp va ține dacă nu va atinge deloc. Neapărat voi scrie în comentarii cât timp a ținut până când s-a scuturat total. Și, dragii mei, acum este timpul să alegeți care din ele v-a plăcut.
scrieți în comentarii și da, votați care a fost cel mai frumușel, care a fost cel mai super. Neapărat scrieți în comentarii, spuneți-mi dacă ați făcut așa proiecte, că ele sunt tare, tare super! Și, ca de obicei, nu uitați să vă abonați, Jucării și Engleză, pun de la început să vedeți tot procesul prescurtat de, cred că, 10 ori sau mai mult. Și ne revedem în următorul videoclip. Dacă nu ați văzut haul-ul unde v-am arătat aceste ouă, neapărat uitați-vă în cutia cu descriere, descripție, fiindcă am găsit foarte multe chestii interesante de Crăciun. V-am pupat! Pa, pa!